Să învieze Dumnezeu și să se risipească vrăjmașii Lui. Paștile cele sfințite astăzi nouă s-au arătat. Paștile cele nouă și sfinte, Paștile cele de taină, Paștile cele prea cinstite, Paștile Hristos Izbăvitorul, Paștile cele fără prihană, Paștile cele mari, Paștile credincioșilor, Paștile care au deschis nouă ușile raiului, Paștile cele ce sfințesc pe toți credincioșii. Precum se stinge fumul să se stingă, precum se topește ceara de la fața focului, veniți de la vedere, femei binevestitoare, și ziceți Sionului, primește de la noi bunele vestiri de bucurie ale învierii lui Hristos. Veselește-te, saltă și te bucură, Ierusalime, pe împăratul Hristos, văzându-l din mormânt ca un mire ieșit. Așa să piară păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar drepții să se bucure și să se veselească. Miroforele femei foarte de dimineață stând înaintea mormântului dătătorului de viață, aflat au îngeri pe piatră șezând și acelea grăind către dânsele așa zis: ce căutați pe cel viu cu cei morți? Ce plângeți? Pe cel nestricat ca și cum ar fi într-o stricăciune, mergând propovăduiți ucenicilor lui. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim întrânsa. Paștile cele frumoase, Paștile Domnului, Paștile cele prea cinstite, nouă ne-au răsărit. Paștile cu bucurie, unul pe altul să ne îmbrățișăm. O, Paștile cele izbăvitoare de întristare, că astăzi din mormânt, ca dintr-o cămară strălucind Hristos,
pe femei de bucurie le-a umplut zicând, propovăduiți apostolilor.